mai grele, Doamne, ne dai numai rele. Necazuri și suferință, că nu mai avem credință. Ții pe oameni supărare, unde o să ajungem, Doamne? Tot mai rău omul se poartă, peste tot văd numai ceartă. Lume tot mai grea e viața, mai întoarce-te cu fața înspre cer cu o rugăciune, să avem zilele mai bune. La credință să ne întoarcem, mai bună lumea să o facem, că atunci Domnul ne iartă și-om avea o altă soartă.